Salut, eu am găsit un nou clip pe Brawl Stars. S-a lansat un update, guys. Nou update, uitați. Și Jessica e nouă. Uitați așa, Jessica. Uitați, îi strălucesc ochii. Și animația lui Sprout e nouă. Uitați. Și da. S-a lansat și nou skin pe Ems. Astăzi suntem cu Eddie. Uitați skin-ul pe Ems. Deci ne zice ceva la Ems că asta este Eddie pe jocul ei. Și Poco e îndrăgostită de Ems, adică sau Ems e îndrăgostită de Poco și are o pălărie cu tic. Deci what? Guys, nu înțelegem. Și are tureta lui Jessie. Nu tureta lui Jessie, o turetă de apă. Terțică, cred că. Și bun, guys, astăzi vom juca și noi niște meciuri. Tu cu cine vei juca, Eddie? Eu cu Ems. Pentru că acum Brawl Stars e inspirat de Ems, adică știi tu. Update-ul ăsta e numai pentru Ems. E pe gem greu. Pentru solo. Overpowered. About-us. Guys, s-a schimbat și logo-ul și ecranul. Uitați, uitați. Logo-ul și ecranul. Și nou brawler o să fie, cred că mama lui Spike sau tata lui Crow. Deci mama lui Spike. Noi credem că o să... Ori mama lui Spike, ori tatăl lui Spike, ori tatăl lui Crow, ori fiu, ori... Ori mama. Mami, șt, că facem clip. Mami, taci că facem clip. Guys, mă scuzați. Poțera nu răspunde. Eddie. Deci, mamă, deci noi nu credem că s-a lansat 5500 de viață la cutie. Poate s-a lungit și ăla brătese. Dar nu s-a lungit. Dacă se lunge, era tare. Dacă nou brawler o să se lungească până la 80. Știți când o să facem 100, guys? O să fie aia nebunie. O să fie nebunie, Bașteana. Că bui, trebuia să faci. Acum mai vreau să mai facem timp. Hai mă, fă timp. Mă uit, Debu! Cum să-i dau dacă aveam mai mult power ca mine? Împinge-l în zonă! N-am mai încărcat așa. Asta e... Mamă, guys! Deci locul 4, uitați și animația nouă. Să intrați pe canalul meu dacă vă doriți. Aveți în descriere canalul, vi l-am făcut Dați eu. un like, clopoțel, scrieți în comentarii dacă vă place episodul. Bun, guys, astăzi vom mai juca și noi 2 meciuri și vom încheia acest clip. Haideți să ne jucăm și noi. Eu mă joc cu Brock. Guys, eu să mă joc cu un brawler. Guys, deci noi pe episodul nu o să mai facem misiuni, o să le facem off camera. De eu mă voi juca cu Jackie pentru că am skin. Pentru misiune. Deci hai să ne băgăm și noi altă hartă. Ok, Ce zici? eu nu fac misiuni. Dacă Da. zice Sami să nu facem misiuni, nu fac. Bun, guys. Eu ziceam Sami să băgăm un fight. Bine. Un bui? Da. Buti. Să nu. Eu... Se schimbă harta. Știți, nu e foarte, foarte bun. Nu e schimbată. Am mai avut harta asta. Eu nu știu cine ar fi bun. Ems. Și după aia vom juca. Nu știu. Nu vă zic. Ia de Sami, haide, alt tricou, alți pantaloni, haide. Stați, guys, mă scuzați 2 secunde. Și ce treabă acum, n-are nimic ăla la pastiletele, ce treabă e, ce-i faci? Ei, vine ciclu și gata. Hei, da, ce crezi că mare scopală îi faci? După aia să duce la control să-i facă pe jos peste o săptămână să vadă dacă... Sami, S-a el curățat nu are bine, ghid atât. cu meteorit, ăla de la... Nu e. Ia-i mă peștea. Ia-i peștea, spun. Tu mă vezi că e joc? Da. Și scris. Sami, hai să-ți dau pantalon pe tine, ăia, ciorat cu picioare. Doi Sami, doi buni, doi. M-am dorit și pampa, ăia. Păi nu ți-a frică așa, mă? Nu! Sami, ajută-ne. Dă coa, dă coa. 20, n-am 7. Mamă, guys, bun, am revenit, guys, că trebuia să mă îmbrac.
Că noi jucăm afară, deci o să auziți totul. Da, păsările cum ciredești. Și dacă jucați cu noi, puneți-și voi o față tristă, dacă jucați cu noi. Au, da. Reci. Haideți, mamă, nu trebuia să dușmănie. Nu trebuie să recuperăm. Mamă, pierdem. Guys, pierdem, nu. Mamă, poate recuperăm. Poate recuperăm. Aproape. Mamă, guys, minus 5. Cam pe aici vom încheia și noi clipul. Ne vedem data viitoare. Pa!